Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să îți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. O să vedem pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Da? Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, de asemenea poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. Poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii, să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra albastră. Da? Și începem cu numărul 1, piatra galbenă. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Numărul 1, aveți multe mesaje deja. Ok, este o perioadă aici în care o relație cam, nu știu, este pe sfârșit, e ca o ceartă, e ca un cutremur care e în relația asta, e ca o clădire care se dărâmă. În unele cazuri discutăm și despre un moment în care o relație trece printr-o schimbare foarte mare. Poate să fie ca un test, da? Când fiecare zice ce are de zis, e o perioadă poate agitată, dar dacă e să fie relația care trebuie, cu siguranță o să treceți peste așa ceva. Sunt niște adevăruri aici care au ieșit la suprafață, care s-au zis. Pentru tine avem Cartea Judecății, deci poate este o perioadă în care te ocupi cu actele, sau este o perioadă în care, uite, ai de luat o decizie importantă. Da? Este o hotărâre poate în plan personal sau profesional. Încep să vezi aici ce e drept, ce nu e drept. Da, hai să vedem despre ce este vorba cu judecată. Ok, cineva care vrea să te revadă. Te-ai hotărât cu cineva să te întâlnești. Da? Pentru că, uite, e cineva aici care ar vrea să te revadă. E cineva care ar vrea să te întâlnească. Uite, o invitație. Da? Poate te hotărăști să inviți pe cineva undeva anume. Sau cineva aici s-a hotărât, zice gata, invit persoana asta undeva. Pentru casa ta avem foarte mult noroc. Poate chiar o sumă de bani pe care o primești. Pentru alții văd un moment în care începeți să vă concentrați foarte mult aici pe starea voastră de bine, pe libertatea voastră. Hai să vedem numărul 1. Pentru casa ta avem o veste onorabilă și o întâlnire. Deci, nu știu, vorbești cu cineva la telefon și primești o veste bună. Sau, dacă ai întrebat de muncă, aici poate să însemne o avansare. Sau poate să însemne un răspuns pozitiv privind planul financiar, mai ales dacă e ceva din trecut. Da? Fiind casă, mai ține și de trecut. Deci în cadrul unei întâlniri, poate, nu știu, ai o discuție telefonică cu o rudă, cu un prieten și aici, uite, primești o veste extraordinar de bună. În curând, dorință, pasiune, deci cineva aici te dorește, cineva încearcă să se apropie de tine sau în curând poți să ai o activitate care ție îți place foarte mult, e ceva ce îți creează plăcere, e ceva ce te ajută din punct de vedere emoțional. Hai să vedem ce e cu dorința asta. E un bărbat matur, e un bărbat asumat și un bărbat tânăr. Aoleu, doamnelor și domnișoarelor, nu știu ce e aici, da? Poate sunt doi prieteni, da? Sau două persoane care, știu eu, se luptă pentru tine. Ia să mai vedem o carte. Cununie, relație. Ia uite. Te dorește cineva, noroc. Care e ciudat. Deci aici e ca și cum trebuie să alegi. Da? Poate să aibă legătură și cu o veste bună care apare din partea unor prieteni sau din partea unor colegi. Unii puteți să auziți de o căsătorie sau de un contract.
o întâlnire între doi prieteni care, nu știu, e bună, e pozitivă. Pentru bărbați, aici e ca și cum vă întâlniți cu un prieten și ăsta vă spune că și-a găsit pe cineva, că vrea să se bage într-o relație. În viitor avem o femeie, deci pentru bărbați aici văd o întâlnire cu o femeie, este o femeie matură pe care poate o admirați, poate vă simțiți și atrași, dar aici văd că în viitor, dacă ești femeie, tu va fi nevoie să iei atitudine în legătură cu o situație. Deci hai să vedem despre ce este vorba. Ok. Avem să nu disperi și realizarea dorințelor. Deci dacă ești femeie, se pare că tu vei da dovadă de foarte multă răbdare, de foarte multă înțelepciune privind această situație. Iar dacă ești bărbat, aici văd o întâlnire cu o femeie care așteaptă, este o femeie care are parte de realizarea dorințelor, deci are parte de un succes. Ce nu știi tu? Un copil. Aoleu. Deci tu nu știi ceva în legătură cu un copil sau în legătură cu o persoană mai tânără. De asemenea, poate este ceva ce nu știi în legătură cu un nou început. Ia să vedem noi ce e cu acest copil aici. Ce nu știi tu. Un prieten sincer. Da? Deci are legătură cu un prieten sincer. Poate ai un prieten care e mai mic decât tine ca și vârstă sau are un aspect fizic mai tânăr. Și să vedem. Și piedici, da? Deci e ca și cum cineva are niște piedici aici în legătură cu un copil, în legătură cu un proiect nou. O scrisoare avem, deci cineva care a primit o scrisoare, o veste care, nu știu, i-a blocat drumurile. Pe neașteptate, o persoană supărată sau tristețe, cineva care e puțin, îi pare rău, e o tristețe în legătură cu o veste despre un final și o persoană vicleană. Da? Pe neașteptate. Cineva e supărat sau supărată în legătură cu un sfârșit. Sau poate tu, nu știu, te superi pentru că, nu știu, se închide ceva, dar e legat de o persoană vicleană, deci nu e ceva pe care ar trebui să-ți pară rău. Poate, da, auzi de cineva din jurul tău că trece printr-un moment intens, dificil. Ce o să te mire? O bucurie neașteptată, o bucurie mare, o surpriză pe care cineva ți-o face. Din nou, poate avea legătură cu un nou început, un nou proiect, dar și cineva care parcă ți iese în cale, parcă ți iese norocul în cale. Ce o să te mire? Ia să vedem. Oh! Un conflict, o ceartă și lacrimi. O bucurie neașteptată, conflict și lacrimi. Deci aici e posibil să te mire chiar ideea că cineva reacționează într-un mod ciudat, cineva deodată spune lucrurilor pe nume, și arată pasiunea, și arată atracția sau poate avea legătură și cu un adevăr care se află. Ia să mai vedem o carte. Ce o să te mire? Na. Casă străină și bani mulți. V-am zis, deci nu știu, parcă așteptați ceva aici și o să vină chestia respectivă. Mai ales dacă a fost un conflict, mai ales dacă a fost cu lacrimi, a fost cu supărare. Sau cineva care are o surpriză mare în casă sau în legătură cu un teren, cu ceva. Hai să vedem aici ce nu știi tu cu copilul ăsta, cu... Parcă e un prieten, parcă e cineva care se blochează atunci când vrea să vorbească. Nu are curajul să zică ceva. Libertate. Cineva care e singur, cineva de la muncă. Na, poate este o persoană care ar vrea să te revadă sau care ar vrea să se apropie de tine, doar că încă nu are curajul necesar. Un triunghi, deci o alegere,
O șansă, o întâlnire pe termen scurt. Deci e cineva aici care ar vrea să îți propună o întâlnire, cineva care ar vrea să-ți propună poate o relație de prietenie, doar că persoana asta nu știe ce să facă. E mult prea oficială cu tine persoana asta. Uite. Uite, din nou, deci o persoană mai tânără care se gândește la un drum către casa ta, poate să fie. Hai să vedem pe neașteptate, ci cu supărarea asta și cu sfârșitul, cu persoana vicleană. Pe neașteptate avem o relație fără angajamente, o regină de gheață, deci o femeie dură sau e o femeie care pune accent foarte mult pe partea rațională și avem și niște obstacole. Deci, pe neașteptate, nu știu, e cineva aici care pune un obstacol. Dacă ești femeie, poate să fie și un moment în care conștientizezi un adevăr sau conștientizezi că ceva nu mai funcționează. Ia uite, un triunghi, da? Deci o alegere. Pe neașteptate cineva face o alegere. Și ce o să te mire? Că e tare ciudat. Ok. Avem un bărbat sincer, un bărbat cu părul deschis la culoare, ochii deschiși la culoare și cineva care se distrează sau cineva căruia îi plac distracțiile. Poate să însemne aici și o întâlnire pe care o ai cu cineva și în cadrul căreia o să rămâi foarte surprins sau surprinsă de reacția acestui om. Cineva care dă dovadă de sinceritate. Ce o să te mire este o iubire din trecut care revine. Foarte interesant. Hai să vedem îngerii romantici ce zic, da? Separare, ci că a venit timpul să te separi sau poate auzi de o despărțire. Un sfârșit. Rămâi optimist asupra vieții tale, gândirea pozitivă și credința îți pot aduce romantism, îți pot aduce bucurie și apoi avem este în regulă pentru tine să iubești. Deschide-ți inima, oferă și primește cea mai mare energie dintre toate. Deci aici, numărul 1, cumva trebuie să lăsați în urmă ceva ce nu mai funcționează. Trebuie să vă deschideți inima, să aveți niște discuții sincere și să încetați să mai controlați o situație. Dacă undeva lucrurile nu mai funcționează, încercați să nu mai insistați. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos aceste informații, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, să distribui videoclipul, funcții gratuite pentru toți și astfel mă puteți ajuta. De asemenea, te invit cu drag și pe aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo oricând ai nevoie de o ghidare. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra albastră. Hai să vedem așadar ce mesaje are tarotul pentru numărul 2. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe aplicația Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Aoleu, e cineva aici care spionează, cineva care e gelos. Poate este o perioadă în care analizezi niște acte sau aștepți un răspuns în legătură cu un dosar, în legătură cu o situație. Ok. Minciuni, un parteneriat, o relație oficială. Dacă ai desemnat aici ceva în perioada asta, cărțile îți recomandă să citești de 2 ori sau chiar să consulți un avocat, da? Cumva e bine să nu te arunci cu capul înainte. Pe de altă parte, ce mai văd aici este ceva oficial care, nu știu, se află într-o perioadă de rupere, de transformare. Poate să fie vorba și despre faptul că cineva parcă nu mai are etică, nu mai are moral, parcă cineva nici nu știe ce minciuni să mai zică aici.
O lipsă de încredere mai poate să fie. Și este o lipsă mare de încredere. Gelozia, deci nu știu, poate e cineva gelos, geloasă pe tine sau poate tu, da? Ești gelos sau geloasă în perioada asta. Hai să vedem ce zice tarotul. O veste rea, deci cineva care a primit o veste mai puțin plăcută. O veste despre un final, o persoană vicleană, lacrimi pentru casă. Deci o persoană înlăcrimată aici. E cineva care a primit o veste, a primit un e-mail, un mesaj. Doar că, uite, avem aici o bucurie mică. Este ceva ce se află, care, nu, pe de o parte nu e o veste bună, pe de altă parte e ceva eliberator. Mai vreau o carte, numărul 2. Adică e și o veste bună și o veste rea. Pentru casa ta, uite, avem o vizită, îți vine cineva în vizită sau te întâlnești tu cu un prieten, cu o rudă, poate să fie vorba despre un interviu la care mergi, da? Sau pur și simplu o întâlnire aici pe care o ai cu cineva drag ție. Ia să mai vedem. Pentru casa ta. Ia uite, avem aici o întâlnire și dragoste sinceră, deci iei legătura cu o persoană pe care o respecti sincer, pe care o iubești. Tot pentru numărul 2 poate să însemne și o întâlnire de dragoste care apare. Întâlnirea asta poate să fie și online, adică pot fi și discuții online. Dar eu văd aici multă sinceritate, multă liniște, multă pace. În curând, o oarecare ceartă, da? Sau agitație mai poate să însemne. În curând. O agitație în legătură cu o scrisoare. Nu știu, primești o veste cum că cineva e agitat, cum că o persoană are niște probleme. Da? Și poate avea legătură aici, uite, cu un bărbat matur. Deci poate e un coleg, un șef, tatăl, un prieten, partenerul. În curând primești vestea asta. Vestea fie are legătură cu cearta, fie este ca un fel de discuție în contradictoriu. Na, parcă e o persoană aici care are și niște probleme legale. Sau este o persoană căreia nu-i convine ceva în legătură cu un drum lung. În viitor, văd o legătură cu o persoană foarte gânditoare, cineva care filozofează foarte mult, dar parcă e o persoană care doar gândește și nu face. Tot în viitor, văd aici o legătură fie cu o instituție publică, fie cu zona învățământului, da? În viitor mai văd și o întâlnire cu o persoană foarte bună, este o persoană care, știu eu, se bucură aici mult de întâlnirea cu tine, pentru că văd o companie plăcută și o bucurie mare, parcă e o întâlnire de calitate, da? Parcă sunt niște discuții la nivel înalt, aș zice eu. Mai vreau o carte. Judecată, deci poate te revezi cu cineva sau poate te hotărăști împreună cu o persoană, da, în legătură cu ceva anume. Ce nu știi tu, e ceva legat de un bărbat dacă ești femeie. Iar dacă ești bărbat, poate chiar este ceva despre tine, da, ce tu ignori. E ceva ce are legătură directă cu tine dacă ești bărbat. Hai să vedem ce nu știi. Dacă ești femeie, este că tu nu știi că persoana asta, ca să reușească ceea ce gândește, să-și pună în aplicare un plan sau ce vrea să facă, nu știu, te laudă, te onorează, te vorbește de bine peste tot. Pentru alții, mai uite, dacă ești bărbat, poate e bine să știi faptul că e nevoie să-ți vezi valoarea, da? Pentru a reuși să ajungi acolo unde vrei.
Pentru femei, nu știu, e cineva care vrea să-ți vină în casă sau cineva care vrea să te revadă. Pe neașteptate, bani, deci îți intră bani, poate bani mulți sau poate pe neașteptate ai legătură cu o bancă, cu un teren, o casă, un proiect mare. A strănutat motanul. Deci e cu noroc. Un bărbat tânăr și o surpriză. Ia uite. Și că pe neașteptate aici poți să te întâlnești cu cineva. E o persoană mai tânără, e o persoană energică, stabilă financiar. E cineva care știe bine ce își dorește. Da? Poate pentru unii pe neașteptate aici poate să apară o nouă persoană. Dar uite, e cineva care îți face o invitație, vrea să te revadă, vrea ceva serios, vrea ceva stabil sau cineva care își dorește un contract de calitate bună. Ce o să te mire? Un cadou. Ia uite, primești un cadou sau este ceva ce o să te surprindă la o zi sfântă, la o zi mare. Ia să vedem. Sau niște vorbe frumoase. Oleo, lacrimi. Legate de un blocaj. Aici o să te surprindă, nu știu, un blocaj care apare. Dar e un blocaj așa care vine din senin. Blocajul ăsta are rolul de a te feri. De a te feri. Două drumuri care se separă, văd aici. Surpriza e un sfârșit de care auzi. Sau un cadou legat de un sfârșit. Ia să vedem. Intrigi între femei și o persoană vicleană. Foarte interesant. Hai să vedem puțin, în primul rând, ce nu știi tu aici cu bărbatul ăsta. Este cineva pe care, nu știu, fie îl știi de pe internet, fie tu cu persoana asta aveți foarte multe lucruri în comun. Este și o persoană foarte dezvoltă aici, care la fel are un rol important, dar omul ăsta, nu știu, parcă te admiră în același timp, dar parcă este teamă să se apropie de tine. Uite, ci că o alegere, da? Deci aici tu nu știi că cineva are de făcut o alegere importantă între doi prieteni, între tine și altcineva. Sau poate e o persoană care se gândește că tu deja mai ai pe cineva, da? Dar poate pentru unii avea legătură și cu banii. Hai să vedem pe neașteptate ce cu personajul ăsta aici, că e tare ciudat. Aoleu, e un suflet pereche pe neașteptate care apare, o conexiune puternică, o relație și e ceva toxic. Da? Poate a fost o relație toxică și acum omul ăsta se întoarce în viața ta. Este o atracție mare aici dacă e să fie vorba despre o nouă persoană. Numărul 2. Ce pe neașteptat. Este o persoană căreia îi place tare mult să dețină controlul. Este o persoană foarte pasională. Da? Poate să fie o persoană brunetă. Cineva care îți dă un mesaj aici, îți face o invitație. Hai să vedem ce o să te mire, că e tare ciudată surpriza asta cu sfârșitul, cu lacrimile, cu blocajul. Ce e aici? Ce o să te mire? Ce o să te mire? Un bărbat sigur pe el, un bărbat credincios, este un bărbat cu părul deschis la culoare și e ceva legat de o vacanță, de o călătorie îndepărtată. Poate este o persoană de la distanță care are probleme, doar că mi-au mai ieșit două cărți. Un obstacol și o regină de gheață. Da? Obstacolul aici poate să țină de o femeie rece, detașată, o mamă, o persoană sigură pe ea.
cineva care este singur, un copil. Poate e o problemă aici legată de un copil sau legată de o nouă persoană. Numărul 2. Da. Surpriza este despre, uite, este în legătură cu un cuplu din viața ta. Este un cuplu matur aici, da? Și e posibil să afli, nu știu, că ăștia s-au împăcat sau e posibil să afli că iar se iubesc, chiar se împacă. Deci ceva aici vei afla, da? Poate e vorba de cineva din trecutul tău, da, care revine și care, știu eu, vrea să-ți dea peste cap planurile. Da, hai să vedem îngerii romantici ce zic. Numărul 2. Și că iartă și învață. Iartă și învață. Pe cât vei face pace cu trecutul, pe atât experiențele tale vor fi mult mai frumoase în momentul prezent. Și avem bani și carieră. Banii sunt o problemă care afectează viața ta amoroasă chiar acum. Și avem probleme în familie, deci pe cât vei face pace cu părinții, ci că pe atât lucrurile vor fi mai bune în viața ta. Unii poate aveți probleme cu părinții, probleme în familie, discuții. Și mai avem angajament, căci că iubirea ta merge la un nivel mai înalt de angajament. Da, deci numărul 2 aici sunt niște probleme, aș zice eu, care cumva trebuie depășite. Da? Deci că o nouă iubire, un flirt. Eu simt pentru numărul 2 să vă spun că e bine să lăsați trecutul ăla în urmă, că nu vă ajută. Nu vă ajută, da? Uite, iar am tras, iar o nouă iubire, o nouă persoană, noi emoții. Poate pentru unii să fie și o resetare în relație, dar la ce văd eu aici e posibil să aflați niște lucruri care să vă determine chiar să lăsați de tot trecutul în urmă. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos aceste informații, iar dacă vrei o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă invit cu mare drag acolo oricând aveți nevoie de o ghidare, iar cei care vreți site-ul, aveți și site-ul cristinazurba.com, acolo avem articole, aveți și citiri oricând aveți nevoie, încă e în lucru, stați aproape că urmează funcții noi, surprize plăcute. Vă îmbrățișez cu drag, o zi sau o seară cât mai frumoasă vă doresc!